Te-am găsit, bine că ești. Mă bucur că sunteți cu mine. Bună ziua, bună ziua! Mai stăm un pic să mai vină ceva lume, să începem să discutăm despre ce avem de discutat astăzi, despre situația din România și din lume. Pentru că, da, așa este, avem o situație. Bună ziua, bună ziua! Bine ați venit! Bine v-am găsit! Haideți să ne adunăm un pic, haideți să discutăm despre ceea ce se întâmplă, despre situația României. România este importantă în această situație acum pentru noi. Știu că există un conflict, să-i spun așa. Unele cuvinte o să evit să le rostesc live, dar voi înțelegeți. Așa că faceți-vă comozi, timp de aproape o oră, mai mult sau mai puțin. O să ne însoțim. Dacă aveți întrebări legate strict de ceea ce se întâmplă acum în România și în Europa, o să aleg să răspund la unele. Dar, în mod special, această transmisie este pe a transmite anumite informații pe care eu le-am primit, le primesc, pe care trebuie să le fac auzite. Bună ziua la toată lumea! Este o alegere de ultimul moment, acela de a face un live astăzi. Am fost cumva ghidată să țin un live astăzi și am zis, ok, bine, așa voi face, voi susține un live. Dar alegerea aceasta a fost un pic urmată de anumite, să zic așa, trăiri și întrebări, ce să spun, de ce să spun, dacă să spun anumite lucruri și da, îndrumarea și sfatul ghizilor mei și, bineînțeles, și a celor din jurul meu a fost da, spune ce ai de spus. Și pentru că una dintre misiunile mele în momentul de față este aceea de a comunica informații, de a fi canal, de a permite informațiilor să curgă prin mine, atunci mi-am făcut curaj. Bun. Bună ziua, bună ziua! Să știți că am anumite, să zic așa, anumite emoții. Da? Deci vă rog să aveți răbdare cu mine. Bun. Stați un pic să văd despre ce este aici. Că am anumite întrebări pe care le primesc. Am emoții. Astăzi este o zi destul de puternic vibrațional și sunt un pic așa emoționată. Da? Astăzi vorbim despre situația de la prietenii noștri, din Ucraina, vecini, prieteni, rude, familii și tot ceea ce fiecare știe că are acolo. Da?
E neplăcut ce se întâmplă, e neplăcut că nu, se întâmplă astfel de lucruri. E dureros, sunt împărtășesc starea lor de durere, de panică, de, eu știu, nemulțumire, de tot ceea ce trăiesc ei acolo, o împărtășesc, sunt cumva alături de ei, pentru că nu au crezut, până în ultimul moment, nu au crezut că o să se întâmple lucrul acesta, exact cum mulți din România nu au crezut, da? Așa că îi înțeleg și tocmai de aceea am primit mesajul de a spune mai departe ce se întâmplă, cum se întâmplă, da? Pentru că lucrurile acestea de stare de conflict, stare de nemulțumire, de durere, de parcă nu-ți vine să crezi că se mai pot întâmpla în ziua de astăzi. Da, știu, așa este. Nu-ți vine să crezi. Știu că este groaznic ca în secolul 21, în momentul de față, să trăim astfel de situații. Știu. Dar, vezi, ar trebui un pic să te gândești, dar dacă este adevărată? Dar dacă vecinul pune în aplicare ce a spus, dacă escaladează treaba, pentru că așa s-a întâmplat și acum 2 ani când a fost anunțat sau se vorbea despre COVID, despre virus, despre tot felul de situații neplăcute. Și nimeni nu a crezut. Nu poate fi așa rău. Nu e adevărat. Este ireal, este o minciună, este fals. Să știți că ceea ce se întâmplă acum în Europa este la fel cu ceea ce s-a întâmplat acum 2 ani cu anunțarea pandemiei. Doar că este o mare diferență. Și aici poate stați un pic să vă gândiți. Acum 2 ani aveam o energie nevăzută. Vorbeam și ne luptam împotriva cuiva nevăzut. Acum este cineva văzut, este cineva întrupat, este cineva real și tot nu crezi. Nu cumva tema planetară este credința? Nu cumva tema planetară este ieșirea din iluzie, din minciuna de sine? Și cine îți spune ție că nu este adevărat când pe post și în exteriorul tău realitatea este alta? Nu cumva tu te minți pe tine? Nu cumva este momentul să te trezești? Să zici, ok, nu iau ca adevăr ceea ce spune vecinul de peste Dunăre, de peste Prut, dincolo de Ucraina. Nu iau în calcul. Dar dacă ar fi adevărat, ce ar fi? Dar dacă ar fi adevărat, cum ar fi? Eu, Laura, cum aș reacționa dacă informația ar fi adevărată? Cum ar fi să faci acest exercițiu cu tine? Pentru că, din păcate, și sunt o persoană foarte pozitivă de felul meu, sunt o persoană care
caut soluții, sunt o persoană care verific informațiile în mai multe surse exterioare și la mai multe um, surse fizice și non-fizice. Folosesc ansă, folosesc pendul, folosesc introspecție, meditație, rugăciune, simboluri, carduri, folosesc tot ceea ce am învățat eu și la rândul meu vă transmit vouă, cei care ați participat la cursuri sau mă urmăriți. Aceleași lucruri eu le folosesc pentru mine, pentru a verifica informațiile. Și să știți că în primul rând eu am ales să nu mă mint pe mine. În primul rând eu am ales să mă pun pe mine la adăpost. Și după ce eu verific informația pe care am primit-o, aleg să ies pe post, aleg să vă spun vouă, aleg să sun un prieten, vezi ce am auzit, uite ce am auzit, ce mi s-a transmis, ce mi s-a spus, uite cum văd eu situația. Știu că sunt multe persoane care transmit mai mult sau mai puțin cu aceleași cuvinte sau cu alte cuvinte aceeași informație pe care și eu o transmit. Mai pe față va veni războiul, pandemia, virusul, etc., etc., sau mai voalat sau mai puțin voalat, mai transparent sau nu. Și știu că sunt atacate acele persoane, blamate, judecate și criticate. Astăzi am ales să nu mai îmi fie frică de gândurile voastre, de trăirile voastre, de percepțiile voastre. Nu mă interesează ce credeți voi. Eu știu doar atât. Trebuie să transmit un mesaj. Voi face tot posibilul să transmit acest mesaj dintr-un spațiu de iubire, fără să creez panică și frică. Cum percepi tu mesajul, cum îl primești tu, este treaba ta, dragul meu și draga mea. Nu contează că ești mama, că ești tata, soțul, soția, iubita, copilul, clientul, colaboratorul meu. Nu contează cine ești. Informația este pentru oricine, indiferent de nivelul tău de conștiință, indiferent de cunoașterea pe care o ai și indiferent de ceea ce faci în viața de zi cu zi și fizic și non-fizic. Eu îți transmit un mesaj pe care tu îl traduci cu filtrele tale la nivel mental și cu filtrele tale la nivel emoțional. Și dacă tu intri în panică și consider că bat câmpii și consider că am nevoie de pastile și de tratament și de doctor și să mă duc să mă caut, pe semne că așa este din perspectiva ta și nu te contrazic. Dar ce să vezi? Eu chiar mă caut, eu chiar iau pastile, eu chiar mă tratez. Și cu toate astea îți transmit un mesaj. Poți să închizi, să eliberezi pagina, faci loc pentru altcineva sau poate ar fi momentul să stai, chiar dacă stai în panică, chiar dacă ți este frică de mesajul pe care l-auzi de la mine, chiar dacă te îngrozește, ai înghețat în scaunul tău acolo, chiar dacă este dureros și este dincolo de realitatea pe care tu o poți accesa, poate stai un pic și asculți și te întrebi dacă este adevărat ce spune Laura Nicoleta Dinu. Și prin ea sau la fel ca ea și alte persoane. Dacă este adevărat, eu ce fac? Eu cum mă simt? Eu cum reacționez? Acesta este un examen pentru tine, dragule și draga mea, de a te întreba pe tine și de a te analiza pe tine cum ești. Cum reacționezi tu la vești neplăcute, dramatice, dure, la frică, la panică. Acum este un moment în care tu stai față în față cu tine. Și tu cu tine stai față în față cu războiul și dincolo de el, unde vei întâlni, ai să vezi, situații mai neplăcute decât războiul, pentru că există ceva mai rău și mai dureros decât războiul. Starea de după război.
Starea și perioada în care va trebui să te pui pe picioare, va trebui să te așezi, va trebui să gândești foarte repede, să-ți faci strategii de supraviețuire. Pentru că punctul maxim de supraviețuire nu este în timpul războiului. Acolo este momentul de karmă, momentul maxim de karmă. Vedeți muntele din spatele meu? Vedeți vârful acela cel mai înalt? Acolo este momentul războiului de vârf maxim de karmă, în care tu ți-ai lucrat sau nu ți-ai lucrat, crezi sau nu crezi că acest lucru te va afecta sau nu. Vei muri în planul fizic sau nu. Ăla este războiul. După aceea vei vedea care este adevărata lucrare și cunoaștere, te vei vedea pe tine în momentul de după. Supraviețuirea. Ce faci? Fără casă, fără masă, fără cei dragi de lângă tine, fără medicamente, fără hrană, ce faci? Cum ești? Știu că te apucă plânsul și pe mine mă apucă plânsul. Și pe mine mă doare și pe mine mă deranjează tot ceea ce se întâmplă astăzi în lume, în România, în Europa. Totul mă deranjează. Dar, din păcate spun această frază pentru că rezonează poate cu mai mulți. Dar eu nu folosesc această frază, să știți, pentru că nu este din păcate, pentru că am început să văd partea bună a lucrurilor. Eu aleg să văd ce se întâmplă, de ce se întâmplă lucrul ăsta în jurul meu, care e problema la mine. Da, pentru că războiul, pentru că pandemia, conflictul, moartea, refugiații, fuga, faptul că ei vin peste România, peste teritoriu țării mele în care eu m-am născut, se întâmplă ceva. Eu, împreună cu tine și cu tine și cu tine și cu alte milioane de oameni și de suflete, am creat această situație. Ce pot eu să fac? Îți spun eu ce poți să faci. Eu și tu. Să te oprești în a mai critica. Am intrat în meditație. Cum pot să ajut Ucraina? Cum pot să ajut situația care se întâmplă acum în Ucraina? Nu am cum să o ajut. Nu am voie. Eu, Laura, nu mi este permis să intervin. Și îi spune, cum? Tu, care știi, faci, dregi, etc. Da, nu. Totul este în timp divin. Totul este așa cum trebuie să vină. Cum crima? Cum războiul? Da. Să vă mai spun ceva. Domnul Putin trebuia să facă asta de mult. De mult. Da. Noua ordine mondială, noua restructurare, noua reașezare, schimbarea polilor a început din 2012. Polii se mișcă, totul se mișcă. Verifică informația. Ascult-o, simte-o cu sufletul. Da, nu aplaud și nu susțin acțiunea lui. Nu. Dar pe de altă parte, nici nu am cum să-l împiedic. Nu vorbim de fizic și nu vorbim poate nici de în planul energetic. Vorbim așa mental, la nivel de judecată. De ce l-aș judeca eu pe Putin, care eu, Laura, la nivel mai mic, fac același lucru? Cu mine, intru în război cu mine, cu cei din jurul meu. Vedeți un pic similitudinea și aici mă raportez la persoanele trezite, lucrate, nu la tine care stai, poate, și mă critici și mă judeci în continuare. Și eu, ce pot să-ți spun? N-am cum să te opresc. Vezi? Cum nici tu nu poți să-l oprești pe Domnul. N-ai cum. Dar tu poți să încerci. Ce mi s-a spus și ce mi s-a transmis, ce pot eu să fac, este
în a mă opri să critic și să judec. Și acest mesaj este mesajul care trebuie să ajungă la câți mai mulți oameni. Nu îl mai criticați și judecați pe Putin pentru decizia pe care a luat-o. Se hrănește cu aceste gânduri. Nu mai stați în milă față de ucrainieni. Îi slăbesc, le slăbesc puterile. Mila este o energie joasă. Compasiunea îi ajută să crească și să reziste, și fizic și energetic. Dragii mei, ce putem să facem este a trimite iubire și iertare noi, cei care stăm acasă și lucrăm, medităm, ne rugăm, cei care sunt la graniță, cei care ajută fizic cu, eu știu, un ceai cald, cu o masă caldă, cu un loc unde să stea refugiații, acolo este altă acțiune, voi vorbi un pic și despre acțiunea aceea. Deocamdată vorbim despre statutul în care eu mă aflu acum și poate și tu te afli în același statut. Și anume, nu mai critica. Dacă te uiți la știri, dacă asculți, dacă te interesează ce se întâmplă în lume, nu te mai interesa din spațiul de vai ce-a făcut nenorocitul ăla, vai ce-au pățit amărâții ăia. Nu din spațiul acela, nu. Dintr-un spațiu de compasiune și iertare. Dacă poți, dacă nu, crede-mă că tu generezi arme pentru acest război. Mental, energetic. Exact. Critica și judecata ești, susții cu aceste gânduri și energii, tu susții război. Și tu vrei să spui că tu ești și îți dorești pace? Din păcate nu. Din păcate nu. Acesta a fost mesajul pe care eu a trebuit să-l transmit. Printre altele, un alt mesaj este acela că Republica Moldova, vecina noastră, frații, rudele, acolo avem ADN-ul nostru în Republica Moldova. Mesajul a fost așa și sper să ajungă undeva la nivel conștient, cu vorbe, cineva să-i transmită președintelui României, doamna președinte, da? Că am înțeles că este o doamnă. Ar fi indicat ca Moldova să se alieze, să se lipească de România în acest moment critic în care Putin are accentul pe altceva, se focusează pe altceva. În momentul în care Moldova se lipește de România, va fi un pic mai protejată. Nu neapărat că va fi pace. Pace este un cuvânt și este o virtute pe care trebuie să o descoperi, să vezi ce înseamnă pentru tine pace. Da? Are acum foarte multe fațete și foarte multe conotații, să știi. Pace. Dar, cu siguranță o să afli ce înseamnă. Ideea este că ar fi indicat ca în momentele astea de cumpănă și de durere și de război între Rusia și Ucraina, Moldova să revină la țara din care aparține. Acesta ar fi mesajul pentru Moldova, pentru doamna președinte. Sper să ajungă la dânsa acest mesaj. Îmi doresc să ajungă în clarul sufletului. Îmi doresc
ca toate canalele prin care ajunge și se transmite acest mesaj să fie clare, să fie curate, să nu se distorsioneze mesajul. Într-adevăr, va fi o alipire într-un moment critic, într-un moment nu foarte liniștit, dar va fi benefic pe termen lung. Cam așa se lucrează și așa ar trebui să ne îndreptăm noi percepția noastră la ce se întâmplă pe termen lung. Un alt mesaj este acela că noi, ca România, noi, ca români, este obligatoriu să ne punem la adăpost. Eu știu că domnul președinte Iohannis, pe care îl salut și atât, ne transmite mesajul că nu trebuie să ne fie frică, nu trebuie să ne alarmăm. Și așa este. Esența așa este, așa trebuie. Să nu ne alarmăm și să nu ne fie frică. Dar protecția, discernământul, vigilența, siguranța fizică și energetică a noastră, a familiei noastre, trebuie luată în calcul. Tu trebuie să te pui la adăpost. Va fi un an destul de greu pentru România în mod special. Vorbesc de România în mod special pentru că eu sunt româncă, locuiesc în România, nu am de gând să fug, nu am de gând să părăsesc România și eu iubesc România mai mult decât orice altă țară de pe această planetă. Așa cum este România. Asta nu înseamnă că nu se vor întâmpla lucruri. Foarte multe profeții, foarte multe previziuni care au fost numite, anunțate, anul acesta se vor, știi cum e, profeția s-a împlinit, se vor împlini. Despre România vorbim, da. Bun, te rog ia în calcul tot ceea ce ai auzit până acum, rău, dezastruos, dureros despre România. Dacă toate aceste lucruri se vor întâmpla anul acesta în România, unde vei fi tu în anul următor? Unde te vezi? Fă un exercițiu de imaginație, dragul meu, draga mea. Vezi dacă poți să accesezi cât de cât viitorul. Imaginează-ți tu, conform a ceea ce se întâmplă în prezent acum, tu unde ești anul viitor? Te mai vezi? Mai existi? Pentru că, pe lângă război sau conflict, și nu știu ce înseamnă război pentru tine și nu știu cum percepi tu energia războiului, pentru că la noi în țară este război de 30 de ani. Războiul interior, războiul politic, războiul dintre bine și rău, da? Dintre lumină și întuneric. Noi suntem în stadiul de război de mulți ani. Bun, am încheiat paranteza. Ideea este alta. Război, cutremur, altă pandemie. Da, ce să vezi, n-ai scăpat de pandemie și nu vorbim de același virus. Vorbim de alt virus. Foamete, inundații, toate acestea, din păcate, știu că foarte mulți spun, nu va fi război, nu va fi cutremur, ne rugăm pentru România, totul este ok. Da, așa este și eu mă rog pentru România. În continuare eu mă rog pentru România. La noi în popor există o vorbă, îngrași porcul în ajun. Asta facem noi și noi suntem pe această credință și pe acest program. Noi îl manifestăm în tot ceea ce respirăm, îngrășăm porcul în ajun. Nu crezi că este momentul un pic
un pic să-ți dai voie, să zici, bă, dar dacă eu, cine ești tu, românul care trăiește în România, primește atâtea informații, dacă ceea ce se întâmplă la vecinii noștri în Ucraina este un avertisment într-adevăr dur, ca tu, ca tu să iei atitudine și să te eliberezi de tiparul de a îngrășa porcul în ajun și de a mai face și de a te mai lua prin surprindere iarna, războiul, pandemia, divorțul, cearta, notele proaste ale copilului tău, dependențele, să nu mai fii surprins. Cum ar fi? Cum ar fi ca tu să ieși din tiparul ăsta? Și să zici, bă, cum ar fi să deschid ochii și să văd realitatea? Realitatea aia dură, care ție nu-ți place, de care tu fugi, lasă-mă în pace, bas câmpi, ești nebună, mă lași, nu există, ai mă câtă foamete, ai mă câtă panică, ai mă că să deși frică între oameni. Nu, dragilor, eu fac tot ce pot din cel mai adânc sentiment de recunoștință și pace și iubire pe care eu pot să-l accesez în interiorul meu, ca tu să te trezești. Trezește-te! România, trezește-te! Nu vei fi apărată nici de NATO, nici de președinte, nici de securitate, nici de armată. Singura protecție pe care tu poți să ți-o faci este a ta. A ta. A ta pentru tine și pentru familia ta. Dacă dorește, că ce să vezi? Părinții, bunicii, nu cred. Nu cred nimic. Și dacă ei cred că totuși, uite, s-a manifestat războiul, ce să vezi cum s-a manifestat și pandemia. Nu, asta e, mamă, am trecut noi și peste mai rele, am trecut noi și prin altele mai dureroase, am trecut și peste pandemie, trecem și peste ăla, dar de ce trebuie să fii puternic în momentele dure? De ce nu-ți activezi tu puterea și toată protecția ta în momentele de pace? De ce nu ești tu puternic acolo în vârful ăla de pe munte, în credință, în iubire? De ce îți activezi puterea? Noi suntem un popor puternic. Noi avem tiparul de mii de ani de a face față invaziilor. De ce? Că suntem o țară prin care se trece. Suntem între est și vest. Când estul vrea să treacă spre vest, nu ne ocolește, trece direct. Noi asta am făcut, noi avem energia de protecție și de supraviețuire și de susținere. Ca drept dovadă că am rezistat atâtor războaie, cotropiri, invazii, etc. Rusia are energia de cotropire. Rusia niciodată nu o să se oprească din programul și proiectul pe care și l-a implementat și a crescut. Că mulți spun că se va opri. Din păcate nu. Și sunt țări pe care el dorește să le aducă iar în Federația Rusă. Da? Estonia, Letonia, Lituania. Chiar dacă ele sunt independente, chiar dacă ele sunt în NATO acum, el le va cuceri. O să vedeți. Din păcate, cercul de foc de care vorbea părintele Arsenie Boca, știți de el? Da. Dar mesajul de la părintele Arsenie Boca este să fiu atentă și să fim atenți la războiul din interiorul țării. Da, pentru că există sabotori. Țineți minte că președintele Ucrainei a anunțat că au fost prinși sabotori și cei care au fost infiltrați să creeze și noi, când ne-am adunat în fața Parlamentului, erau persoane care erau infiltrate să
creeze panică, să înceapă agresiunea, chiar dacă adunarea respectivă era pe pace și pe liniște. Doar vreau să fie auziți și văzuți. Atât. Nu să agreseze, nu să înjure, nu să se lupte cu armata, cu cei care stăteau acolo și protejau guvernul și își făceau meseria de altfel și erau frații noștri de sânge. Nu erau cei de peste granițe, erau chiar ai noștri. Noi avem energia trădării în interiorul nostru, așa cum o avem și pe cea a supraviețuirii și a protecției, noi o avem pe cea a trădării. Și atunci vii tu și îmi spui că bați câmpii? Nu bat câmpii. Uită-te un pic la istoria neamului tău. Uită-te un pic la istoria țării noastre. Noi avem trădarea de neam. Noi avem trădarea de președinți. Noi ne-am omorât președinții. Noi ne-am trădat frații și surorile, părinții, copiii. Da, noi românii. Pe asta lucrez, dragule, eu ca terapeut. Să curăț din egregorul colectiv, să curăț din egregorul neamului meu, cel puțin cât îmi este permis, aceste tipare. Și tu ce faci? Te duci și muncești în Anglia, te duci și trăiești și furi în Franța, te duci și îți faci familie în Italia și eu stau și lucrez aici. Exact. Pentru cine? Pentru tine. Pentru tine, ca tu, românule, să te duci în Italia, în Franța, în Spania, în America, în Canada, să poți să-ți găsești de lucru, să-ți faci o familie, să fii sănătos, pentru că eu și alții lucrăm pentru tine și te curățăm, că tu faci parte din egregorul colectiv, tu faci parte din acest neam românesc, iar tu ești bine pentru că eu mă rog. Ai înțeles? Ai înțeles? Tu ești bine pentru că eu lucrez, pentru că eu m-am trezit, eu și cei de lângă mine. Cei de lângă mine care mă sabotează, mă mint, mă trădează și ce fac? Pentru că am energia de supraviețuitor, am energia de femeie puternică, asta sunt, în viața asta am un corp de femeie, sunt femeie. Am energia de putere, supraviețuitor și de a nu mă lăsa călcată în picioare. Și tu ce faci? Fugi. Bravo. Bravo. Fugi. Ai văzut cum au fugit din Ucraina foarte mulți. Ce să vezi? Președintele lor a rămas acolo. Ce să vezi? Se întorc înapoi, să lupte. Aici ar trebui un pic să te uiți. Eu așa sunt. Eu aș face chestia asta. M-aș întoarce în țară să lupt pentru frații mei, pentru părinții mei, pentru președintele meu, pentru România. M-aș întoarce? Ia vezi ce răspuns primești. Pentru hoții ăia? Pentru nenorociții ăia? Nu. Mă duc să mă salvez, căci că salvez specia, perpetuez neamul. Pe dracu, nu faci nimic. Nu faci nimic, ești cel mai mare laș. Nu. Nu așa salvezi. Și dacă o salvezi, posibil să o salvezi din perspectiva ta, știi ce salvezi? Percepția de lașitate, tiparul de lașitate și de fugă. Asta salvezi. Asta transmiți tu genetic și energetic urmașilor tăi. Fugi! Fugi să te salvezi, nu contează ce se întâmplă acolo. Da, vecinul, președintele, ministru, primarul, este extensia ta. Face parte din ADN-ul tău, este român ca și tine. Chiar dacă are, eu știu, rude ungur, țigan sau rom, mă scuzați, așa, evreu, nu contează. Suntem toți la fel. Iar asta înseamnă trezire. Și vor supraviețui fizic și energetic cei
care nu se mai dezic de țigani, de romi, de unguri, nu mai pun bariere, nu-l mai critică pe Putin, nu-i mai plâng de milă Ucrainei. Nu, ești echilibrat, echidistant. Cum? Nu mi-a fost ușor să ajung la percepția asta, credeți-mă, și la credința asta. Nu mi-a fost ușor. Am trecut prin foarte multe dureri fizice, emoționale și mentale. Am descoperit foarte multe lucruri care mă sabotau în interior. Am făcut ore și fac în continuare ore de terapie, de curățări, de meditații, de rugăciuni. Pentru mine, lăsăm cele pe care le fac cu clienții, cu cei din jurul meu, cu prietenii în exteriorul meu. Alea, din punctul meu de vedere, nu se pun, sunt extensia mea. Se continuă lucrarea din interiorul meu în exteriorul meu. Nu mi-a fost ușor și nu mi-este ușor, crede-mă. Nu mi-este ușor să văd copii cum mor, cum plâng. Nu. Nu. Dar dacă eu nu sunt bine, eu nu te pot ajuta pe tine. Dacă eu eram o țară cotropită și săracă, din toate punctele de vedere, veneau ei la graniță. Cu ce îi ajutam? Ne plângeam de milă umăr la umăr. Asta făceam. Înțelegi cum funcționează treaba? Că întâi tu trebuie să fii bine ca să poți să-i ajungi pe ceilalți. Că în avion, în momente de turbulență și de când s-a defectat ceva și avionul trebuie să aterizeze forțat sau se prăbușește, masca de oxigen, tu ca părinte ți-o pui prima dată și după aceea îți ajuți copilul sau pe cel de lângă tine. Tu, orice vârstă ai avea, sex, religie, credință, nivel de conștiință, tu întâi trebuie să fii bine. Da, știți câte critici sunt, câte hărți natale, numerologi, Putin în sus, Putin în jos, probleme cu tata, probleme cu mama, s-a simțit abandonat, trădat și vrea să facă să... Ce-ți pasă? Ce-ți pasă asta? Cu ce te ajută pe tine informația asta? Spune-mi și mie. Tu, ca și numerolog sau ca și astrolog sau terapeut, tu te-ai uitat la tine câte răni ai? Tu ți le-ai lucrat? Nu. Nu, sunt foarte mulți terapeuți și sunt foarte mulți facilitatori care habar n-au de viața lor, habar n-au, îi tratează pe alții din gunoiul și din rănile în care sunt. Habar n-au. Da, sunt foarte mulți. Au prins trendul ăsta de trezire și de se câștigă bani din asta. Gata, mi-am făcut un curs, am o capacitate așa și repede am pus în practică. Și e varză, e varză. Și pe partea ailaltă energetic fură bani, daruri, vieți, energii. Ar trebui să te întrebi un pic. Tu, ca terapeut, eu aș veni la mine să mă tratez. Eu aș cumpăra serviciile pe care le ofer. Și vezi ce răspuns ai primit. Dar nu din spațiul ăla de supraviețuire. Da, normal, am nevoie de bani. M-aș duce, aș face. Trebuie să-mi cresc copilul, soția, mama, tata. Nu de acolo. Nu. Sunt niște joburi, că sunt niște joburi mai presus de planul fizic. Mai presus. Și ar trebui tu ca terapeut să te întrebi. Să nu mai bați câmpii. Să nu mai bați câmpii și să nu știu, în sfârșit. Bun. Ignoranța și necredința sunt temele actuale și prezente acum pentru noi.
pentru noi la nivel planetar, european și de țară. Ignoranța. Nu cred, nu-mi pasă, nu mă interesează, mie mi-e bine, merge afacerea, am de câștigat aia. Ignoranța. Acum ai de câștigat, așa este. Câștigi, îți iei casă, îți faci aia, îți faci aia. Eu îți dau scris că tu în viața asta nu pleci până tu nu plătești această ignoranță. Nu se mai permite să plătești în altă viață sau altfel. Să știi, nu se mai permite. Tu în viața asta plătești. Karma se manifestă acum. Și tu manifesti și închizi, dacă ești deștept și stai un pic și asculți ce am de spus, îți echilibrezi karma din alte vieți și de dezechilibrele pe care le-ai făcut în alte vieți și în trecutul din viața asta, nu știu ce vârstă ai, mă refer la cei peste 20 de ani de activitate, da? Bun. Și de acum înainte, necredința și ignoranța o vei plăti în timp real. Hai să vezi. Ascultă-mă un pic. Eu îți spun ție asta și îți dau scris. Bun. V-am zis de diferența dintre virus și război. Este văzutul și nevăzutul. Aici am un război nevăzut, aici am un război văzut. Ce vezi? Uite-l. Îl vezi? Pixul. A fost și aici, dar nu l-ai văzut. Uite-l aici. Îl vezi? Este. Nu ignora semnele astea. Sunt niște semne. Faptul că pandemia întâi a apărut în China, întâi a apărut în Italia și după aceea a venit în România, ție nu-ți dă nimic de gândit că nu ești prima țară care anunță în lume dezastru. Faptul că războiul a fost în Iran, în Siria, fâșia Gaza, a fost acum 8 ani, în 2014, când s-a luat Crimea. Este acum la vecin. Ție nu-ți dă nimic de gândit că tu ai o treabă, că tu ești protejat, că ți se permite un pic, un timp de răgaz să te trezești. Nu vezi? Tu chiar nu înțelegi? Tu chiar nu înțelegi? Păcat, păcat de tine, păcat, crede-mă. Ce pot să vă spun este că nu se va opri aici războiul Domnului. Are un as în mânecă foarte mare, China. China, din câte știu eu și văd, energetic, China este conectată cu România. China are drag de România. Și dacă noi nu dezvoltăm această latură, această conexiune energetică, cândva stabilită de nenorocitul, în ghilimele, de Ceaușescu, dictatorul și dobitocul acela care a fost omorât, da? Un alt președinte. Riscăm să se rupă această legătură și Chinei să nu-i mai pese ce se întâmplă cu România. În momentul de față, nu știu pentru cât timp, încă îi pasă Chinei de România, să știți, încă îi pasă. Și China este prietenă cu Federația. Da, domnul Putin are asul în mânecă, îl va scoate foarte curând, o să vedeți. Toate aceste sancțiuni care se fac la nivel planetar vis-a-vis de Federația Rusă, într-adevăr, sunt ajutătoare un pic. În primul rând, va impacta populația pe Gigică și Ionica din bloc, care are și el de cumpărat ceva, de făcut un transfer, de mâncat ceva, de îmbrăcat o haină din altă țară, îl va afecta pe el, dar se va descurca și el, da?
Știți ce se va întâmpla de fapt? Îl va ațăța foarte mult pe Putin. La agresiune nu răspunzi cu agresiune, din păcate. Da, din orgoliu se duc războaiele. Nu am învățat nici măcar în secolul 21. Nici măcar în anul 2022 noi nu am învățat din istoria planetară, continentală și a țării noastre că din cauza orgolului s-au distrus anumite alianțe și s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Din păcate nu. Asta e. Bun. Aici, în situația de față cu refugiații din Ucraina, în Moldova și în nord-vestul țării noastre, care trec prin România, cum am spus, este o țară de trecere, trec prin România ca să ajungă în Polonia, în Cehia, mai încolo un pic, unde vor ei se ducă în țările alea dezvoltate, știți? În alea bogate. Nu stau în săraca de România, dar vă mulțumesc că ne-ați primit la voi în țară, da. Unde este Polonia și Cehia? Dacă ele sunt atât de deschise să primească refugiați, unde sunt autocarele să preia refugiații, să le oferă un pic de ușurință acestor amărâți? Haideți să nu mai mergeți pe jos prin România ca să ajungeți la graniță cu noi. Haideți să respectăm poporul român și cumva a nu mai pune la cheltuială hrană, bani, medicamente și multe alte resurse și pentru că noi recunoaștem România și pentru că suntem în NATO și pentru că este țara de lângă noi și prietenă, să ajutăm și România, dar să vă ajutăm și pe voi refugiați, să vă primim cu brațele deschise. Unde este Polonia? Unde este Ungaria? Unde este Cehia? Eu văd doar România, eu văd doar românii de la, eu știu, din Iași, din Suceava, din Bacău, care oferă susținere. Și știți vorba aceea că prietenul dușmanului meu este dușmanul meu? Noi suntem prieteni cu cine, dragilor? Noi pe cine ajutăm acum? Pe dușmanul numărul 1 a Federației Ruse. Ups! Se mai trezește un pic din euforia asta, domnul. Așa. Și o să-și dea seama cine a ajutat Ucraina? A, România! Mhm. Da, am înțeles. Bine. Păi să vedem ce facem. Nu sunt pesimistă, credeți-mă. Este o realitate foarte dură. Este foarte greu de digerat ceea ce spun. Știu. Și eu, când am văzut și mi s-a pus în față această realitate, am împietrit și am zis, ups, și eu ce pot să fac? Vorbește. Atât. Vorbește. Păi da, dar știi, mă vor critica, mă vor înjura, cine știe, Doamne ferește, să nu apară la ușă. Alo, deschide, suntem noi. Noi nimic, îmi asum și asta. E ok. Am încredere în mesajele pe care le-am primit și în susținerea pe care o am. Da, am încredere că fac ce trebuie. Da, știu că tu nu crezi. Știu că tu nu ai încredere. Știu că tu mă înjuri chiar în momentul ăsta. Sau poate mai târziu, după ce termin transmisia. Știi ceva? Nu-mi pasă. Mă doare la bască. Scrie acasă. Sună pe mama. Spune-i cât de nebună sunt și că bag frica în tine și că nenorocesc cu oameni. Sună. Sună și spune, ia vezi. S-ar putea să-ți închidă telefonul. Nici ei nu-i pasă. Da. Deci nu am nimic personal cu Ucraina. N-am nimic personal cu domnul Putin, Federația, cei care se luptă contra. N-am nimic. Ba din contră, lucrez pentru a susține anumite energii. Nu îl felicit pe domnul Putin pentru ce a făcut. Nu, nu îl susțin. Imediat o să vin și cu soluții. Bun. Nu îl susțin, dar nici nu îl critic. Să știți. Faptul că nu mă duc
la graniță să ofer un pahar de ceai cald, asta nu înseamnă că sunt indiferentă. Nu. Faptul că nu ies în piață să țip, să urlu, jos guvernul, jos războiul, ce se mai întâmplă, asta nu înseamnă că nu susțin, că nu-mi pasă. Ba da, sunt acțiuni în planul fizic și sunt acțiuni în planul energetic. În momentul de față, eu, Laura, aleg să acționez în planul energetic. Acolo este puterea mea. Acolo este misiunea mea. Iar tu, ca să reziști în piața universității sau în fața guvernului, să nu te bată aia, să nu-ți dea amendă, este pentru că eu mă rog pentru tine, dragule. Asta nu înseamnă că nu am lucrat. Ai înțeles? Da? Pentru că tu ești liniștit acum și dormi liniștit și există protecție energetică, că asta este important. Întâi în planul energetic crezi, după aceea manifesti în planul fizic, este pentru că eu lucrez pentru tine. Eu mă rog pentru România și pentru neamul tău și neamul meu și neamul vecinului și a vărului și a lui Ionică și a lui Gigică. Da. Și dacă nu crezi, nu-mi pasă. Du-te și culcă-te. Eu nu voi face dreptate că tu nu crezi. Eu doar las să se lucreze și atât. Cum? Universul ne va răspunde ambelor părți. Eu asta care cred și tu ăla care ești indiferent. Și tu vei vedea ce se întâmplă și eu voi vedea. Doar că perspectivele vor fi mult diferite. Pentru că realitatea este în ochii mei, este în interiorul meu. Eu văd ceea ce sunt în interiorul meu. Da? Credințele și programele mele le văd în tine și le proiectez și le transmit și ura și suferința. Și ce văd? Numai ură și suferință. Eu văd acum o lucrare divină. Știu, e dureros, ești nebună. Ești nebună, Laura, nu, ești nebună. Știu, așa e, sunt nebună. Bun. Soluții. În primul rând, încetează în a mai critica și a mai judeca. Pe Putin, pe Laura, pe nebunul de Iohannis, pe prostul de Gigică, tâmpitul de Ionică. Oprește-te. Tot ceea ce transmiți în exteriorul tău, ia uite, vezi? Un deget spre mine? Un deget spre tine? Câte spre mine? 3. Deci, aia sunt eu. Oprește-te, n-a mai critica, înjura, blestema, blama. Nu mila îi ajută pe ucrainieni, pe cei care sunt victime acum. Nu mila. Ei au o karmă. Da, au o karmă și țările au karmă. Și locurile, și animalele, și președinții au karmă, domnul cu domnul. Ce să faci? Asta e. Și eu am o karmă cu tine și tu ai o karmă cu mine, tu să mă înjuri, eu să te iert sau invers. Depinde ce ales să faci. Soluții. Te oprești din critică și din judecată. Nu lucrăm pe Putin și pe Federația Rusă și să se oprească războiul. Nu. Lucrezi pe iertare, pe a trimite lumină și recunoștință familiilor care sunt despărțite, da? Domnul a rămas să apere teritoriu, copilul și soția sunt în România sau pe unde or fi. Familiilor cărora le-au murit oameni acum în război, soți, copii, indiferent. Sau în urma bombardamentelor au murit oameni, sau familiilor care au rămas acolo și nu au putut să plece. Ce poți tu să faci este să trimiți, Doamne, a tot Creatorile, Iisuse Hristoase, eu știu, la cine te raportezi tu, nu contează, este unul și același. Te rog, trimite lumină, susținere, trimite credință, trimite putere, trimite încredere de sine celor care sunt în suferință. Și ce poți să trimiți pentru Federația Rusă, pentru domnul Putin? Claritate. Doamne, trimite îngerii clarității, invazie de claritate. Atât mai poate să-l ajute pe Putin în momentul de față în care el este pe karmă, pe misiune. El este pe misiune. Asta poți tu să faci. Asta poți tu să faci.
lumânări pentru lumină. Lumânarea este manifestarea luminii din planul energetic în planul fizic. Lumânarea. După ce va face ce are de făcut domnul Putin, mai are 3 ani. După ce se liniștește. 3 ani. Atât. Stați liniștit. Doar că s-a instaurat până termină el, până pleacă el, deja s-a instaurat noua ordine. Începe să se miște totul. Trebuie, dragilor. Sunt site din ce în ce mai fine. Și așa se lucrează. Cu tremur, tornade, tsunami, invazii, cuceriri, se triază. Din păcate, este o energie dură. Acesta este nivelul planetar al Pământului, nivelul energetic, nivelul de conștiință al planetei. Acesta este. De agresiune, de cotropire. Da, din păcate. Revenind la România, la noi, în continuare transmit mesajul. Pune-te la adăpost. Provizii, hrană, medicamente, apă, protecție fizică și energetică, mir, rugăciune, tămâie, salvie și du-te și lucrează în terapie, cât încă mai există momente care să-ți ofere, și vorbim de momentele de pace fizică în România și, cum am spus, pace înseamnă pentru fiecare ceva. Du-te și lucrează-ți în terapie. Frica, teama de război, frica de moarte, frica de cutremuri, frica de inundații, de a rămâne fără bunuri, de a rămâne fără mamă, tată, copil, soț, soție. Du-te, lucrează-ți aceste frici. A intrat panica în tine în urma a ceea ce am spus eu? Du-te, te rog, caută un terapeut. A intrat frica în tine? Du-te, te rog, tratează-te. Îți este frică să te întorci în țară, du-te, tratează-te. Îți este frică să rămâi în țară, du-te, tratează-te. Nu degeaba te-ai născut în România, nu degeaba s-a născut la în Ucraina, în Rusia, în Iordania, în cine știe pe unde s-a născut. Nu degeaba, totul este un plan perfect. Pune mâna și află unde este locul tău, care e misiunea ta, ce ai tu de făcut. Du-te și află lucrul ăsta. Da? Nu mai fugi de tine. Nu mai fugi de tine. Bun. Vor veni vremuri grele, vă spun, cât se poate de serios. Vor veni vremuri foarte grele pentru România. România va fi încercată, cum poate a fost încercată în primul război mondial sau al doilea război mondial. Revoluția pentru noi a fost mic copil. Da? Pune-te la adăpost, stai în rugăciune, ridică-ți nivelul de conștiință și vibrația, ieși din frică, da? Dar acceptă ceea ce este. Nu ignora. Ignoranța nu înseamnă că ai lucrat și că te va proteja ignoranța. Nu. Bani cash, trebuie să ai bani cash, nu în bănci, nu în conturi. Nu știu cum îi depozitezi, unde îi depozitezi. Cere îndrumare. Vorbește cu tine, cu familia ta, cu cine ai tu pe lângă tine. Și mulțumește că totuși încă tu ești viu, ai un adăpost, da? Și ai un loc de muncă, poate, și ai familia lângă tine, nu contează câți membri sunt, și că nu ești bolnav și nu ești dependent de sistemul de sănătate, de medicamente, de medici și așa mai departe. Fii recunoscător. Vibrația recunoștinței vindecă și te va ajuta foarte mult. Da? Bun. În mai va fi iar un moment critic pentru România, pentru București, în mod special, și pentru alte orașe din țară. Dar până în mai asta nu înseamnă că o să fie ușor. Nu. Vom avea câteva luni de liniște, să zic așa, lunile de vară,
iar după aceea, de la sfârșitul lui septembrie, va fi jale pe vale. Mai rău decât va fi în prima jumătate a anului. Încă nu știu ce concret, dar simt energia dezastrului. Asta este. Ce poți tu să faci este să ceri, să ți se arate, să verifici informațiile pe care eu le-am transmis. Ok, nu mă crezi pe mine, îți recomand să nu mă ignori, nici să mă critici, dar verifică informațiile. Du-te la cineva care poate are acces la anumite informații. Poate. Verifică din minim 3 surse o informație. Așa cum se face în jurnalism, așa cum se face în sistemul de securitate și așa mai departe. Verifică din minim 3 surse ceea ce primești ca informație. Da? Bun. În ideea că am creat panică un pic în tine și că am fost dură și că sunt un lucrător de lumină care fac ravagii în populația României și nu numai, și a planetei, și că Dumnezeu mă va pedepsi, sunt sigură că te-am trezit un pic. Am făcut acolo un click la tine și mă bucur. Mă bucur. Trezește-te! Trezește-te! Te rog să mă ierți dacă te-am dezechilibrat și dacă mergi, dacă nu mă ierți, e treaba ta. Eu o să-mi văd în continuare de treaba mea. Nu am nimic personal cu tine. Sunt român, m-am născut în România, iubesc această țară și intenționez să mai trăiesc cel puțin 100 de ani în România. Cel puțin 100 de ani în corpul fizic în România. Îmi place să călătoresc, iubesc planeta Pământ. M-am trezit în urma unei suferințe personale, asta este, și aleg acum ca tot ceea ce fac să fac conștient, ca tot ceea ce fac să fie o alegere și aliniată la nivelul de conștiință superior. Chiar dacă și eu am momente de frică, de panică, de durere, de aoleu, ce fac, sunt om, corpul meu trăiește în 2D și în 3D. Energiile grosiere sunt foarte grosiere și credeți-mă că le simt. Asta nu înseamnă că nu pot să mă ridic. Ba da, pot. Este tot o alegere. Pot să stau aici să-mi plâng de milă și să tac, cum am tăcut până acum, sau pot să aleg să mă trezesc și să fac lucruri. Poți să te alături alegerilor mele și în momentul în care intru în rugăciune și în meditație să te întâlnesc acolo la nivel de spirit. Te salut oricum, anticipat, și mă bucur că m-ai ascultat, oricât m-ai ascultat, mă bucur că mă critici și mă judeci, asta înseamnă că trezește ceva în tine ceea ce eu spun. Îți mulțumesc. Să știi că te iubesc pe tine, românule, care ești oriunde ai fi. Să știi că te iubesc pe tine, omule. Orice ai fi, la orice nivel ești și indiferent de diplomă și ce funcție ai, faci parte din mine. La nivel celular sunt conectată cu tine. Nu simt chiar totul. Nu te simt chiar pe tine atât de profund. Aș minți lucrul ăsta, dar atât cât simt, îți spun că te văd și că te recunosc. Și ca român, și ca om întrupat, și ca orice nație ai fi tu. Și te respect. Lucru pe care ar trebui să începem să-l facem cu toții. Îți mulțumesc dacă consider că această informație și această înregistrare, acest clip, a făcut click la tine, mergând pe teoria presupunerii pe care nu o dezvolt și nu o lucrez, nu o încurajez foarte mult, poate share-uiește acest clip. Va rămâne live, să ajungă la cât mai multe persoane, să ținem aproape, pentru că o să fie nevoie ca noi românii să ne susținem între noi.
Suntem foarte ușor în exteriorul, ne ducem foarte ușor în exteriorul nostru. Josui, Charlie, Italia, Franța, America, Canada. Hai să te văd cum ești tu român. Da, cum ești tu român? Cum îl ajuți tu pe vecinul tău care te-a jignit, te-a scuipat, ți-a furat, te-a omorât sau cine știe ce a făcut? Hai să văd cum ești tu cu românii. Că ești foarte erou și foarte cu inima deschisă pentru toți ceilalți. Nu zic că nu este bine, este foarte bine. Umanitatea nu trebuie să moară din nimeni. Dar vreau să te văd pe tine cu românii. Cum ești tu? Cu mama ta, cu tatăl tău, cu vecinul tău, cu bătrânul, cu săracul, cu amărutul, cu Iohannis, cu politicianul, cu criminalul, cu polițaii. Vreau și eu să văd cum ești. Cu aia care îți fură țara. Cum ești? Poate ar trebui să spui o întrebare. Poate ar trebui să ierți. Pentru că ei ești tu. Da, exact. Acum nu mă aștept să mă înțeleagă toată lumea. Știu. Nu aștept să se trezească toți. Dar îmi doresc asta de aici. Îmi doresc atât de mult ca noi, România, românii, națiunea, poporul și planeta să facem acel salt de conștiință 50+1. Să nu mai fie războaie, să nu mai fie critică, violuri, crime, sărăcie. Nu ai cum la nivelul ăsta de vânătoare, de ego, de mândrie, de durere, să nu ai aceste energii. Este ca și cum pământului ei spune să nu mai fie negru, pământului ei spune să nu mai fie roditor când tu îți dorești roade. Este ca și cum tu ei spune pământului, știi, ești atât de urât, ești atât de întunecat, ești atât de necesar, fii și tu altfel. Mai plăcut la vedere, mai alb, mai roditor, dar altfel. Nici nu știi cum ar trebui să fie. Oprește-te din a mai face lucrurile astea. Trezește-te, uite-te în tine. Uite-te la vecin, uite-te la mine, uite-te la mama, la tata, la Iohannis. E varză, nu-l susțin în deciziile pe care le-a luat. Este controlat, este manipulat maxim. Îl iubesc, n-am ce să fac, îl accept. Ce pot să fac? Să lucrez la mine. Asta pot eu să fac. Din păcate și din același timp și din fericire, nu mi s-a dat puterea de a mă duce pe cine vreau eu. Și mă bucur că nu am puterea asta. Mă bucur că nu am puterea asta. Ascultă un pic imnul României, dar acela cu Trezește-te române, cu Hora Unirii. Ascultă un pic cuvintele. Acele cuvinte nu zic nimic în tine? Nu? Acele cuvinte cândva au ajutat această țară să fie ceea ce este acum. Poate ar trebui un pic. Da? Și sunt cuvinte care îndeamnă și fraze care îndeamnă la luptă, la ochi pentru ochi, la răzbunare. Nu, acele alchimizează, le transformă-le în interiorul tău. Da? Transformă-le. Nu acelea. Dar intenția de Hora Unirii, de uniune. Ascultă, integrează. Avem protecție. Stați liniștiți, România nu va dispărea de pe harta planetei. Nu. Sunt multe persoane care, vezi tu, Doamne, vizualizează, că România nu mai este. De ce? Spun de ce? Ea este aici. Ei se uită aici. România. Mică, săracă, amărâtă. Da, România, dragilor, o să bată la cur toate țările. Uitați-vă, țineți minte ce vă spun și asta cât de curând.
în 2030 o să înceapă strălucirea aceea despre care se vorbește. O să se vadă în planul fizic strălucirea. Mai avem un pic, mai aveți răbdare, se triază. Ia uite, ne ajută vecinii. Păi da, cum? Bun, dragii mei, eu vă mulțumesc. Vă rog, share-uiți cât puteți voi și cât vă permiteți și cum vă permiteți. Vorbiți despre ceea ce ați auzit la mine, chiar dacă este bate câmpii. Nu nimic. Eu mi-asum asta. Vorbiți, spuneți, urlați, este nevoie să se audă. În lumea largă, în toată țara, urlați despre ceea ce ați auzit. Poate așa o să-i trezească și pe alții. Și stați în lumină, rugați-vă pentru voi și pentru cei din jurul nostru cu recunoștință și cu mulțumire. Iubiți-vă pe voi, iubiți-vă aproapele vostru cât puteți voi de mult, cel puțin cât te iubești pe tine. Și voi mai face live-uri, voi mai transmite informații și revin cu drag. Revin cu drag în compania voastră, în conexiune cu voi, cât se poate de mult și cât o să mai fie posibil. Nu foarte mult timp, o perioadă o să vedeți că o să pice conexiunile peste tot. Cât de curând. Și martie o să fie o lună destul de grea. Martie, luna a treia, Trinitatea, o energie și o vibrație foarte înaltă. Este luna cadourilor pozitive și mai puțin pozitive. Protecție multă, rugăciune și recunoștință. Stați în lumină și în planul fizic și în planul energetic și încă o dată vă mulțumesc. Doamne ajută și să fie cu protecție și cu iubire pentru România și pentru români de pretutindeni. Vă mulțumesc. S-a împlinit, s-a realizat, s-a manifestat. Numai bine!